face și bine v-am regăsit la un nou vlog. Asta este un vlog informativ pentru că vreau să vă anunț că o să-mi iau ochelari VR și o să fac unboxing la ei. Deci da, o să-mi iau ochelari VR și dacă strângem peste 10 like-uri o să fac unboxing-ul, dar dacă strângem cam 9 like-uri sau 8 tot îl fac. Dar m-aș bucura dacă am strânge peste 10 like-uri. Dacă s-ar abona cât mai mult, pentru că am văzut că avem 28 de abonați, vreau să fie 30 și cât mai mult. Vreau să avansez pentru că nu o să primez butonul de la YouTube Silver Play Button, o să fie butonul meu și o să fie butonul vostru, pentru că din abonații voștri sau din voi am ajuns la această sumă. Deci, mulțumesc pentru abonați și nu m-a supărat dacă ați trece peste 10 like-uri. Deci da, cam atât. I-am fost Matei și noi ne vedem data viitoare cu un unboxing. Pa, pa!